Vrei un tricou de calitate la doar 16 lei? Hai să-ți arăt de ce merită. Salut! Astăzi îți prezint tricoul Argentina de la James Ross. Tricourile vin ambalate în seturi de 5 bucăți, fiecare set însoțit de pungi individuale pentru o protecție suplimentară, cu o greutate de 150 grame pe metru pătrat. Tricoul este subțire, ușor și respirabil, ideal pentru purtat zilnic. De asemenea, îți oferă un nivel de protecție UPF 50+ împotriva razelor solare, cu excepția culorii albe. Uite pe etichetă, găsești informații despre cum se potrivesc mărimile în funcție de conformația ta, dar și instrucțiuni de îngrijire. Le găsești în 14 culori diferite, așa că sigur găsești ceva pe gustul tău. Croiala este fitted, dacă preferi un stil mai relaxat, îți recomand să alegi o mărime mai mare. Poți personaliza aceste tricouri exact cum îți dorești. De exemplu, poți pune un logo mic pe față și unul mai mare pe spate sau orice altă combinație îți imaginezi. Sună-ne sau scrie-ne și hai să discutăm despre cum